Clisura Dunării reprezintă cu siguranță unul dintre cele mai frumoase trasee din țară. O plimbare pe fluviul mărginit de munți, cu România pe un mal și Serbia pe celălalt, prin cazanele Dunării, este pe lista oricărui turist venit în zonă. Plecăm din orașul Orșova pe clisura Dunării pentru a merge să vizităm o localitate de etnie cehă. Mergând în localitatea Eibenthal, care se află la 18 km de fluviul Dunărea, se urcă pe munte. Acolo există cetățenii care la noi, cei din zonă, îi numim pemi. În timpul regimului comunist, clisura Dunării a fost pentru mulți poarta spre libertate. Ne aflăm în locul din cazanele mici ale Dunării, unde pe timpul regimului ceaușist foarte mulți cetățeni români pe aici au fugit din România către alte țări mai bune. Poiana, care se vede în cazanele mici ale Dunării față în față cu mănăstirea Mraconia și chipul lui Decebal, românii care au reușit să treacă au numit-o Poiana Libertății. Existau variante de a intra în posesia unor camere de mașini. Foloseau camera, o umflau și o puneau în jurul corpului pentru a trece în deplină siguranță. Ghidul nostru are o poveste personală legată de evadarea din comunism. În anul 1988, chiar eu am avut intenția, cu un prieten de-al meu bun din Eibenthal, să încercăm să fugim peste Dunăre în partea cealaltă. Aflând tatălui că am hotărât să părăsim țara, a intervenit și nu ne-a lăsat. Trecerea prin cazane, în acel moment am făcut-o cu un vapor. El făcea un fel de navetă între Orșova și Moldova Nouă. În momentul când vaporul intra în cazanele Dunării, eram păziți de poliția de pe atunci grănicerii. Ei ne păzeau pentru a nu părăsi vaporul, fiindcă se știa că mulți dintre cetățenii români era cel mai simplu, deoarece vaporul circula undeva la mijlocul fluviului. Și în momentul când în cazanele mici apele sunt cele mai înguste, adică noi chiar suntem la o distanță de pe un mal pe celălalt, 120 de metri, e foarte ușor să sar de pe vapor și să înnoți doar 60 de metri. Sărând dincolo de vapor înspre malul Iugoslav, automat nu aveau voie să tragă cu arma, să îndrepte arma spre malul celălalt. Părăsind luciul apei, pornim pe un drum îngust de munte spre satul de cehi Eibenthal. Liniștea din poiana de pe vârf de munte în care este așezată localitatea este primul lucru care te surprinde. Dar faima satului a adus-o un lucru clar. Aici nu se fură. Noi nu ne mândrim nimic. De fapt, cu ce să ne mândrim? Când a început pâine să vină, e vreo câțiva ani de zile, și nu venea exact la ora fixă. Mașina de pâine, care trebuie să vină din altă pâine, parte. Da. Și atunci ne-am hotărât, punem acolo plasă cu pâine. La poartă? Sunt pe stâlpi de telegraf. Ah, pe stâlpi de telegraf. Sau pe gard. Da. Sunt niște agăsătoare acolo și punem plasa cu banii acolo câte pâini vrei. În cas ai poate 10 lei, 15 lei, cum se spune, și n-ai mărunt, atunci pui un bilet. Mie îmi pui trei pâini și ăla când ia plasa, care vine, să spunem, șoferul, se uită în plasa și vede că e biletul trei pâini și spune restul și îți bagă banii în buzunar și după masa, când vii de unde vii, mergi după plasa și ai luat pâine și n-ai nicio treabă. Și nu s-a întâmplat niciodată să dispară banii, s-a pâine? S-a întâmplat, v-a spus și asta, nu-i vorba, nu e de ascuns. A fost niște oltenii aici și, ca să spun așa, cinstit de roc împuturoși. Și s-a întâmplat că a băgat nasul în plasă, numai l-a observat cineva și l-a observat că au fost acolo. Și a luat-o la roz după aia, deci a umblat acolo și de atunci cam s-a terminat. Nu se mai ating de plasă. Dintre al nostru nu avem probleme. Bag plasă acolo dimineața că plec la câmp. Și seara când vin, mărg după pasă și banii se restul acolo și până. Ștefan Benedict este cunoscut în sat pentru sculpturile în lemn pe care le face. Dintr-o bucată, dintr-o asta, iasă, de exemplu, asta, lungimea asta, uitați-vă la ei. Asta durează, să spunem, o zala aproximativ o oră. Așa că un lanț, aia sunt ore întregi.
Și ce faceți cu sculpturile? Le vindeți? Le faceți cadou? La... Mai multe le-am făcut cadou. Eu nu m-aș bat după bani ca să, ca să vin, cum se spun, consultanță parlamentarii, ca să facă grămadă, grămadă de bani. Ei pleacă de aici, de pe pământul ăsta, cu păcatele care a furat, cu bune, cu rele pleacă. Și restul rămâne aici. Ștefan Benedict este la a patra generație de cehi stabiliți în Aibântal, din vremea Imperiului Austro-Ungar. Atunci era pe război și nu aveau unde să muncească. Și a venit aici din Cehia pentru că se taie paduri, lemn. Noi ne știți cum suntem noi așa. Când merg al noștri să lucre în Cehia, le spune țiganici românești. Așa le spune. Și când suntem aici în România, când te superi câte un om câteodată la lucru, iar spune țiganii cehi. Noi suntem așa un fel de nimănui. Nici a românilor, nici a cehilor. Un muzeu pe care Augustina Pospișil l-a amenajat în casa părinților săi păstrează amintirile despre comunitatea cehilor din aceste locuri. Asta e pentru dumneavoastră. Mulțumesc! Tot timpul sunt căpșune de pădure. Mulțumesc mult de tot. Cum se spune în cehă? Iahodi. Iahodi? Da. Cum v-ați hotărât să faceți aici un muzeu? Ideea mi-a venit după ce am fost invitați la un festival să reprezentăm satul. Eu am avut acasă o colecție destul de mare de vechituri și atunci le-am adus aici și de atunci a început să fie ca un microb pentru mine. Din ce se vede aici în muzeu, ce ar fi reprezentativ pentru comunitatea de cehi? Sunt lucrurile legate de mină, pentru că a fost o mină de cărbune unde lucrau zeci de ani, trei sate, toți, Eibântal și Svinița și Baia Nouă. Atunci când în zonă funcționa mina de cărbune, iar oamenii din sat lucrau acolo, Eibântal era o localitate prosperă. Astăzi mulți au plecat în căutarea unui trai mai bun. Cum s-a schimbat satul de-a lungul timpului? Câți locuitori erau atunci când erați copil și acum câți mai trăiesc aici? Pe timpul când funcționa mina au fost mult mai mulți oameni, deoarece mai erau și din alte părți. Acum în satul Eibântal sunt cam în jur de 300 și un pic de oameni. Sunteți primar, așa că sigur știți câți s-au născut anul trecut și câți au murit. Anul trecut au murit vreo 7 sau 8, pot să vă spun, și s-au născut vreo 3 sau 4. Aici la școală câți copii mai învață? În jur de 40. Avem și grădiniță, avem și 1-8, clasele 1-8. În jur de 40 de copii. Tiberiu Pospișil are 29 de ani și este dintre cei care cred în viitorul comunei. După ce a terminat facultatea la Timișoara, s-a întors în Eibântal și în fiecare an organizează aici Festival Banat. Este un festival de 4 zile de muzică, exclusiv turiști cehi, formații din Cehia. Liniștit, destul de mic, dar cum arată în timpul festivalului? În timpul festivalului 4 zile sunt 1200 până la 2000 de persoane, 1200 cu trenul, alte mașini, autobuz, deci avem vârful de 2000 de persoane. Acesta când o să fie festivalul? Festivalul este 15-18 august. Pe 14 pleacă trenul din Praga. Cea mai lungă garnitură din istoria Cehiei, cea mai lungă garnitură de pasageri. Dar mi-ați spus că vin doar cehi, nu primiți așa câțiva turiști infiltrați, echipa exclusivă în România avem... care să vină în timpul festivalului? Nu avem nicio problemă cu nimeni, până la urmă. Cine vine și se aliniază... atmosfera festivalului este binevenită.